Eu cred că Ștefan este un... Zi tu primul. E vorba și de personaje noastre? Nu trebuie să vorbesc despre tine acum, vorbești despre... Da, ea vorbește despre Vlad. Hai. Să vorbesc despre Vlad sau despre Adrian? Vlad e un băiat... Spilcuit. Îmi place cuvântul ăsta, toată mi se putea spilcuit. Și mi se pare, e spilcuit. Nu, dar am spus-o des așa, că e spilcuit. Vlad este un băiat spilcuit, către care Ștefan tinde să devină, pentru că are clasă, are ceva de conte. Leo! Dom'le, Leo e un prieten bun. Leo e un om de nădejde. E diliu. Slavă Domnului, Ștefan se consideră superior lui Leo, pentru că, deși l-a scos din multe, dar clar relația e de superioritate, pentru că are un soi de papagal manipulator. E un tip care pierde totul, își pierde identitatea, se pierde definitiv, regăsindu-se. E un tip care trece... Ești la muzical acum? Într-o... Și-am făcut rimă? Nu? A frumos, așa, și cu intonația. Da. E mitul păsării Phoenix. Ai văzut? Asta am zis și eu la interviu. Așa. Iar Ștefan, manipulator. Ștefan e... Hai măcar noi să nu facem greșeli gramaticale. Da, încercăm. Da. Ștefan e mieros. E un alunecos, dar în același timp își caută în el partea aia umană. Serios vorbesc. Da. Își caută, îl vede pe ăsta, pe Vlad, nu știe ce are în comun cu el, pentru că sunt multe lucruri care cumva sunt atât de apropiate de el. Și de rosul, alunița de sub lucruri de-astea. Lasă-mă și pe el să vorbească. Deci, el încă își caută cumva... Mâncăința, își caută iertarea. Leo în schimb, de fapt nu în schimb, și Leo are același registru, pentru că el era cumva șmecherul din cartier, din zona aceea, era șeful lui Adrian. Dar șmecherul cinstit, onest. Nu era cinstit. Cinstit, onest cu el însuși, cu propriile valori. Fac asta, îți dau un pumn că nu-ți place fața mea, foarte bine, da, ți-l dau. Exact. Nu mă fac după aia, că stai că eu aveam dreptate. Și după ce s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat, Leo are la fel un război de ăsta interior în care nu își explică cum a ajuns în situația în care a ajuns. Adică că-s violențe, că nu știu ce, astea sunt în natura lui. Dar, din nou, și el, nu știu dacă el caută iertare, cât caută liniște. Cred că e o simpatie reciprocă pe undeva. Da, okay. Între noi doi. E o antipatie instinctivă, da, între exact. Ei doi. Organică. Și care nu vine neapărat din ceva, vine din faptul cine e ăsta, frate, de unde îl știu pe ăsta, care-i treaba. Ăsta vrea să mă facă la buzunar. Vine din start, dintr-o chestie de asta. Între ei doi e atâta istorie, încât poate chiar dacă drumurile acum s-au despărțit, au atâtea... ăștia au fost colegi de tranșee. Sunt colegi de tranșee. Este o prietenie ca... Adică de serviciu. Prietenia de camaraderie, de adolescență, de tranșeu, de război, de prostii, de... între ăștia doi. Și între ăștia doi. El era mai în vârstă, el era șef. Tu ești mai în vârstă? Da. Tu ești mai în vârstă? Cum era un pic mai mare decât tu? Nu, eu eram mai mare. Nu. Acum nu știu cum. Leo e mai mare. Cum să fie Leo mai mare? Tu vezi ce zici? O să vedem. Eu n-am cum să filmez mai tânăr ca el în flashback. Nu se poate. Punem un filtru de ăla de pe Instagram. N-ai cum, frate. Să cerem buletinile personale. Da. N-ai cum să fie, mă. El e mai, nu e mai mare, e mai vânjos, dar nu e mai mare. Nu, el chiar știe. El știe. Adică chiar știe, da. Așa, beginner's level, da. Da. Eu nu știu. Dar cele mai grele secvențe, apropo, au fost alea în care trebuia să ne sincronizăm reacții, text și mesaj. Să vedem ce jucăm, cu ce cărți au picat, zic că alea oricum mai bune decât alea, zic, habar n-am. Cele mai grele, pentru că trebuie să ai mâna pregătită, trebuie să ai potul făcut frumos, trebuie să ai cărțile potrivite. Și plus că aveam replici de astea încă 500.000, știi, adică chestii de astea. Hai să-l mai lăsăm și pe mine. Da, da, pe mine. Zi de povești.
Eu cu poker n-am nici o tangență, n-am nimic. Exagerat acum, ne îngrop, dacă ăsta e cuvântul, noi ce vedeți? Zici Doamne. Apără și păzește. Deci un singur cuvânt, nu, fiecare cu un cuvânt. Cuvântul cheie al serialului este dacă. Hai mă, ia vino cu altă idee, că sunt renaștere. Aici. Renaștere, uite. Drăguț. Renaștere, da, renaștere. Renaștere, și eu ce să zic? Ciumă. Și eu ce să zic? Îmi spune totul rodici. Peste, nu. Putere, aș zice. Cred. Dacă. Dacă renașterea dă putere. Dacă puterea renaște. Dacă. Puterea dacă renaște. Bravo, mă. Dacă renaște. Gata, mă. Dacă renaște puterea. Puterea poporului dacă renaște. Dacă puterea renaște. Da. Renaștere dacă poate putere. Dacă. Nu, dacă puterea renaște. Eu încercam să fiu absurd cu dacă la mori. Mergea în loc de putere, mergea iubire. Și atunci dacă iubirea renaște. Nu. Hai să o lăsăm baltă. Cine a spus asta? Nu e în el. Cine a zis asta? Nu eram prieten, n-am de cine. Da. De ce aș recomanda? Da. Uitați-vă la serialul ăsta. Pentru că dacă vă uitați, va avea audiență. Asta mă interesează personal, pentru că se va face sezonul 2-3 și așa mai departe și eu o să am bani. Dar vă interesează și pe voi, pentru că dacă serialul ăsta are audiență, atunci ceilalți o să zică, ia uite frate, ăștia au băgat bani într-un serial scump și atunci calitatea producției de televiziune va crește. Lucru care va fi și în interesul vostru, pentru că televiziune au obiceiul de a se copia unele pe altele, după cum bine știți. Și atunci nu vreți mai bine o paletă largă de oferte de ficțiune în care să vă regăsiți atunci când butonați să te recomandă? De-aia. Pentru că eu cred că avem și potențialul uman și potențialul tehnic de a crea producții la standarde civilizate de Netflix și HBO fără niciun fel de gen. Pentru că sper. Da, e frumos. Ai încheiat-o foarte frumos. Dar așa e. Adică, din momentul în care am citit scenariul, Totorodi zicea, băi, el a văzut multe scenarii la viața lui. Și a citit multe scenarii. Dar ăsta îl citea și tot voia să vadă ce s-a mai întâmplat, ce s-a mai întâmplat, ce s-a mai întâmplat. Știi? Adică lucrurile sunt atât de bine scrise încât chiar îți trezește interesul și vrei să fii acolo. Plus, na, calitatea producției, exact cum a zis. O să fie, să sperăm, o ștachetă destul de O să fie o ștafetă înaltă. O ștafetă, o ștafetă. Destul de înaltă. La care n-am trebuie. Da, exact. Spre care ar fi trebuit să tindem, frate, de mult pe piața asta. E bine că s-a întâmplat și acum. Bine că și acum, da, oricât. Nu, că eu sunt și bătrân, dar zic așa. Asta e, na, fiecare cu timpul da, lui. Da. Dar, na, înțelepciunea e o virtute frumoasă. Da. E. Da. De ce să se uită lumea la Vlad? Pentru că sper că va fi incitant, așa îl văd, așa mi-l închipui, nu am văzut mare lucru. Dar sper să fie o producție faină, care să te țină, așa cum am citit noi primul sezon, să te țină foarte, foarte legat. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.